Mulțumesc și iubesc și eu foarte mult pe toți. Și așteptăm în concediu. Mamă dragă, mamă bună ești, departe drumurile și străinile desparte. Când plânge inima în mine, mamă dragă, nu-i nimeni să mă aline, mama mea. Când pe drumul vieții întâlnesc oameni care mă căsuța noastră dragă. Bună ziua, prieteni! Suntem în Șendren, Comuna Victoria, cu o surpriză frumoasă pentru doamna Liliana. Am venit astăzi să o surprindem, așa că am să vă rog să ne rămâneți alături pentru a reuși și dumneavoastră să-i transmiteți la mulți ani. Cu să mergem împreună să o surprindem. Să știți că eu mai am pentru dumneavoastră de transmis și câteva mesaje. Unul dintre ele spune așa: toate florile lumii ți le pun la picioare, toate stelele de pe cer sunt pentru tine, toate cântecele păsărilor sunt despre tine. Tu ești cea mai iubită, dragă, cea mai bună din lume. Scumpa mea mamă, din inimă te felicit cu ocazia acestei sărbători de primăvară. Să ți se îndeplinească toate dorințele, draga mea. Toate zilele tale să fie încălzite de fericire și soarele cald. Te purtăm oriunde în suflet, în gândurile noastre și te simțim aproape chiar dacă ești departe. De 8 martie îți urăm o primăvară frumoasă, cu soare, fericire și toată dragostea prinsă într-un frumos buchet de ghiocei. Ce vestezi venirea unei noi primăveri. Ba bine, este dor de tine. Este dor de mâncărurile bune și delicioase. La mulți ani, femeie puternică, te îmbrățișăm cu cel mai mare drag și dor. Această frumoasă vine din partea familiei din Germania. David, Darius, Ioana, Madalina, Tiberius și Dan, dar și din partea lui Dan, Chris și Darius. La mulți ani, scumpă și iubită mamă. Vă spunem la mulți ani încă o dată și acum dacă și dumneavoastră ați avea câteva gânduri pentru cei dragi. Îi mulțumesc și iubesc și eu foarte mult pe toți și așteptăm în concediu. Să știți că dumnealor am mai trimis și o melodie pentru dumneavoastră. Mama, încă nu ți-am spus că nimic
un simt pentru mine mă cuprinde. Și o față prea blândă, palmele ridate, bătute de atâta muncă. Nu ți-am spus o mamă, dar în inima ta știi, ești cel mai bun exemplu când voi avea copii. Prea mulți oameni au bătut la ușa sufletului meu, dar numai mama a rămas atunci când mi-a fost mai greu. Am văzut bărbați femei ce se mănâncă între ei, vocea ta îmi repeta, mamă, tu nu fii ca ei. Nu-i deloc ușor, mi-e frică de timpul, odată tu nu vei mai fi. Sănătate multă și cât mai multă bucurie în viață. La mulți ani!